Pornesc camera, dar nu știu cu ce să încep. Acesta probabil va fi primul videoclip pe care eu îl voi filma așa într-un format orizontal în care vorbesc, dar nu vreau să fie ultimul. Momentan vreau să mă prezint. Bună! Clasic, sunt Ana, sunt creator de conținut, mamă, soție și de câteva luni am început să dezvolt YouTube-ul. Mai mult așa, ca o testare, dar mă tentează tot mai mult să vin aici cu mai mult conținut. De aceea am spus că voi începe. Nu vreau să mai aștept. Vreau să încerc să aduc mai multe rubrici aici pe format orizontal. Încă nu știu exact cum asta voi face. Sper că voi găsi o soluție și o idee cum să structurez totul. Cam ce urmează să public. Va fi informație utile despre rețelele sociale, despre filmare și montare, analiză, tot ce trebuie să știi despre un blog, dacă vrei să-l dezvolți, ce este important, ce nu este important, la ce acordăm atenție, la ce nu acordăm atenție, trucuri, tendințe. Cam despre asta vreau să vorbesc aici. Voi fi prezentă și în clipulețele astea tip vertical, dar totuși am spus că vreau să încerc și acest format. Am ca scop în 2025 să adun aici pe YouTube minim 1000 de urmăritori. De aia o să fiu foarte recunoscătoare dacă voi o să vă abonați canalului, dacă o să veniți cu o reacție la conținutul pe care eu îl public și sper că o să fie util și ne vedem în următorul videoclip.